Bine v-am regăsit, prieteni! Astăzi aș vrea să discutăm despre alimentele care nu se mănâncă niciodată împreună la aceeași masă. Sunt convins că o mare parte dintre voi știu că fructele nu se combină cu niciun alt fel de mâncare pentru că fermentează în stomac și ne opresc digestia. E complet greșit și o să vă arăt astăzi de ce. Sau s-ar putea să știți că proteinele nu se combină niciodată cu carbohidrați. Nici acest lucru nu e corect. Există, în schimb, perechi de alimente care, atunci când sunt consumate împreună, creează compuși ce nu pot fi absorbiți de corpul nostru și care pot duce la apariția unor carențe sau unor probleme reale, cum ar fi anemia sau osteoporoza. Vă povestesc imediat despre ele. Înainte însă, nu uitați, vă rog, că aveți capitolele mai jos, în descriere, ca să puteți, dacă vreți, să săriți direct la partea care vă interesează. Iar dacă o să găsiți informațiile din acest clip utile, dați, vă rog, un click pe butonul de subscribe ca să deveniți și voi niște abonați la sănătate. În regulă, la treabă. Subiectul nostru de astăzi, cel al alimentelor care nu se combină la aceeași masă, e dominat de o mulțime de mituri care nu au nicio urmă de susținere științifică, dar care au în spate o explicație ce pare logică și atât de simplă încât păcălește extrem de ușor. Bine, domeniul sănătății în general și al nutriției în mod special abundă de astfel de legende care mai fantastice. Sunt oameni care susțin cu toată puterea că dacă o să mănânci carne îți distrugi corpul, alții spun că din contră carnea e baza și carbohidrații, zaharurile, adică sunt cele care te îmbolnăvesc. Sunt unii care jură că trebuie să sari peste micul dejun dacă nu vrei să faci diabet, iar alții spun că din contră n-ai voie să mănânci seara înainte de culcare. E o nebunie, turnul Babel. Iar la toate acestea se adaugă mitul combinațiilor alimentare care ne fac rău. Hai să facem lumină astăzi măcar într-o părticică a domeniului și să vă explic ce combinații alimentare chiar pot da probleme și care țin de fantezie. Și o să încep cu cea mai celebră afirmație, cea care susține că dacă mănânci fructe combinate cu orice altceva, fructele o să-ți blocheze digestia și toată mâncarea o să fermenteze în stomac, iar tu evident o să te îmbolnăvești. Dovezile pentru acest tip de afirmație sunt mereu de două feluri. Întâi, apelul la autoritate. Așa zice Xulescu, care e celebru. Iar apoi, apelul la experiență personală. Eu, când mănânc fructe împreună cu altceva, mă simt rău. Apelul la autoritate are valoare științifică 0. O mulțime de laureați Nobel au spus niște trăznăi mari cât roata carului când au ieșit din pătrățica lor. Iar experiența personală este extrem de subiectivă. De ce? Pentru că dacă o persoană își bagă în cap că o să se simtă rău făcând o activitate, vă asigur că o să se și întâmple acel lucru. Atât de puternică este forța autosugestiei. Acum însă, să vă explic de ce nu fermentează fructele în stomac, de ce încetinirea digestiei e un lucru bun și de ce unii oameni chiar simt un disconfort atunci când consumă fructe împreună cu alte alimente. Hai să o luăm cu începutul. Când mâncăm ceva, orice, acel aliment ajunge în stomac unde petrece câteva ore într-un mediu foarte acid. Datorită acelui mediu și datorită mișcărilor stomacului, alimentele consumate de noi se transformă într-o pastă semilichidă. Acest lucru permite apoi enzimelor digestive să ajungă la toți nutrienții din acea pastă și să acționeze eficient asupra lor. Dar în pastă se transformă fructele și când fermentează. Deci, cum stăm la acest capitol? Fermentarea fructelor, cea la care se face referință, este alcoolică, în cadrul căreia zaharurile din ele sunt transformate în alcool de către o serie de microorganisme, în principal de drojdii. Și acest lucru e foarte important, pentru că vasta majoritatea drojdiilor nu pot să supraviețuiască în stomac din două motive. Mediul din stomac este extrem de acid și în stomac există enzime proteolitice, adică enzime ce digeră proteinele, care distrug pereții celulare ai drojdiei. De altfel, mediul foarte acid din stomac este o barieră importantă de apărare împotriva patogenilor, care altfel ar ajunge în corpul nostru. Deci, nu doar că drojdiile nu pot să prolifereze acolo, adică nu pot să se mulțească, ci sunt de-a dreptul distruse. Dacă se întâmplă să vă confruntați cu fermentarea alimentelor în stomac, e foarte posibil să suferiți de hipoclorhidrie sau chiar de aclorhidrie, adică produceți puțin acid clorhidric sau deloc. Iar motivul pentru acest lucru trebuie căutat la medic. Așadar, fructele nu fermentează în stomac nici mâncate singure, nici împreună cu alte alimente. Dar atunci, ce se întâmplă? De ce există oameni care se simt rău după ce mănâncă fructe sau după ce le combină cu alte alimente? Există o serie de motive pentru acest lucru și aș vrea să le discutăm.
De primul, tocmai v-am spus, în cazul unui nivel anormal al acidității stomacului, există posibilitatea ca unele microorganisme să supraviețuiască acolo și să înceapă fermentarea zaharurilor. Nu doar a celor din fructe, pentru că există și băuturi care se fac din porumb sau din cereale și nimeni nu e speriat de fermentarea lor, doar pe fructe a căzut beleaua. Al doilea motiv este că fructele conțin fibre solubile, iar fibrele solubile absorbă apa, se transformă într-un gel, își măresc volumul și încetinesc digestia. Ca atare, dau o senzație de plin care, în funcție de cât de mult a mâncat acea persoană, poate să fie considerată de-a dreptul disconfort. Când fructele sunt mâncate singure, volumul de mâncare nu e foarte mare și nu apare așa de pregnant acea senzație de stomac plin. Deci, disconfortul nu înseamnă că mâncarea fermentează în stomac sau că se blochează digestia. Înseamnă pur și simplu că acel om a mâncat prea mult. Iar dacă chiar a exagerat și și-a umplut zdravăn de tot stomacul, se poate ajunge inclusiv la reflux gastroesofagian și iar sunt de vină bietele fructe, nu faptul că masa a fost prea mare. Ca o paranteză, vă spuneam mai devreme că încetinirea digestiei și pe cale de consecință a absorbției e un lucru bun. De ce? Pentru că absorbția lentă a nutrienților ajută la reglarea glicemiei, la păstrarea sațietății și la slăbit. Există totuși în fructe ceva ce ajunge să fermenteze. Fibrele atunci când ajung în colon, în intestinul gros adică, dar acest lucru se întâmplă indiferent dacă ați combinat sau nu fructele cu altceva și e foarte benefic pentru sănătatea tubului nostru digestiv. În urma acestui proces se produc acizi grași cu lanț scurt care sunt antiinflamatorii și ajută la menținerea sănătății mucoase intestinale. În plus, volumul pe care îl dau aceste fibre fecalelor ajută tranzitul și ne scapă de constipație. Ca să încheiem însă discuția, avem studii care au analizat efectul combinației fructelor cu alte alimente și au ajuns la concluzia că există chiar efecte sinergice atunci când mâncăm fructele împreună cu cereale sau cu iaurt. Sinergic aici se referă la faptul că efectele pozitive ale întregului sunt mai mari decât atunci când elementele sunt consumate separat. Așadar, am încheiat din punctul meu de vedere subiectul fructelor care trebuie obligatoriu consumate pe stomacul gol. Acum, aș vrea să trecem mai departe și să discutăm de data aceasta o problemă reală. Absorbția fierului este scăzută în prezența oxalaților, a acidului fitic, a taninurilor și a fibrelor. Iar această situație este mai frecventă în cazul fierului non-hemic, consecința putând să fie anemia feriprivă. Și vă rog, dați-mi voie să vă explic. În primul rând, ce e fierul non-hemic? Este fierul care nu este legat de hemoglobină sau de mioglobină, adică, simplificând, este fierul din surse vegetale. Fierul non-hemic se absorbe mai greu decât cel hemic, deci cei care își iau fierul doar din surse vegetale sunt mai predispuși la carențe. Apoi, fierul se leagă de oxalați, de acidul fitic și de taninuri, formând complexe insolubile ce se elimină prin fecale, scăzând astfel absorpția lui. Iar fibrele în cantități mari pot reduce și ele absorpția fierului, deși efectul în cazul lor este mai puțin pronunțat. Așadar, ce nu combinăm? Nu combinăm sursele vegetale de fier, ca leguminoasele, cu spanacul crud, sfecla roșie și cu sucul de sfeclă. Și nici nu exagerăm la cazul general cu consumul de spanac crud, sfeclă roșie și rubarbă. Iar cerealele, nucile și leguminoasele e de preferat să fie consumate gătite, germinate sau înmuiate peste noapte în apă ca să eliminăm antinutrienții din ele, în special acidul fitic. Și aș mai adăuga aici combinația dintre spanac sau sfeclă roșie și lactate sau alte surse de calciu. La fel ca în cazul fierului, oxalații se leagă de calciu formând oxalat de calciu, reducând astfel absorpția lui din tubul digestiv. Așadar, dacă vă confruntați cu un risc de osteoporoză, nu consumați cantități mari de spanac și sfeclă roșie și evitați să puneți sursele de calciu la mesele unde mâncați aceste alimente. Haideți acum să ne întoarcem la mituri și să vedem de unde și până unde nu trebuie să consumăm proteine împreună cu carbohidrați, adică nu mai avem voie să mâncăm friptură cu cartofi sau cu pâine. Se pare că dacă facem acest lucru o să ne îngrășăm și o să avem mari probleme cu digestia pentru că proteinele se digeră în stomac, iar carbohidrații în intestin. Ei bine, mai devreme am discutat puțin despre digestie, dar ne-am oprit la stomac, unde vă spuneam că alimentele consumate de noi se transformă într-o pastă semilichidă. Ce se întâmplă însă mai departe cu acea pastă?
Ea este vărsată puțin câte puțin în prima parte a intestinului subțire, în duoden. Iar acolo se întâmplă procesul propriu-zis de digestie. Adică în duoden, nutrienții din mâncare se întâlnesc cu enzimele pancreatice care descompun în componente cât mai mici ce pot să treacă apoi din tubul digestiv în sistemul circulator. Și acum vine partea interesantă. Pancreasul produce simultan enzime digestive pentru toate cele 3 tipurile de nutrienți. Pentru carbohidrați, pentru proteine și pentru grăsimi. Deci nu doar că nu avem nicio problemă să digerăm cei 3 nutrienți în același timp și în același loc, ci asta e ceea ce se așteaptă corpul nostru să se întâmple. Nu de alta, dar de-a lungul istoriei omenirii n-am avut niciodată luxul de a mânca nutrienții separat. Am mâncat cereale care conțin și proteine și carbohidrați, lactate care au și proteine și carbohidrați și grăsimi, leguminoase care au carbohidrați și proteine și tot așa. N-aveam luxul să mâncăm cum o fac culturiștii din ziua de azi, de exemplu, care, dacă vor, pot consuma pudre proteice de mare puritate. Alimentele normale au un mix de nutrienți, e complet anormal pentru corpul nostru să primească acești nutrienți separat. Ba chiar există beneficii în a consuma carbohidrați împreună cu proteinele. Mai precis, glucoza din carbohidrați o să se absoarbă mai lent, contribuind la un control mai bun al glicemiei. Singurul lucru adevărat la mitul pe care îl discutăm este că proteinele își încep digestia în stomac, dar aceasta este doar o fază preliminară de pregătire a digestiei propriu-zise, care se întâmplă tot în intestinul subțire, la fel ca în cazul celorlalți nutrienți. După un al doilea mit, haideți să trecem la o serie de situații reale. Prima, calciul în cantități mari poate interfera cu absorbția fierului, cele două concurând pentru aceleași căi de absorbție în intestin. Acest efect este mai pronunțat în cazul dozelor mari de calciu și fier administrate împreună, așadar, dacă luați suplimente cu calciu, evitați să le luați împreună cu sursele de fier, cum ar fi ouăle, carnea, leguminoasele sau legumele cu frunze verzi. Și nici nu bem ceai sau cafea în cantități mari imediat după o masă ce conține aceste alimente, taninurile din ele interferând cu absorbția fierului. O altă categorie de alimente care nu fac casă chiar bună sunt soia și cruciferele cu iodul. Aici însă nu mai contează dacă ele sunt consumate sau nu împreună. Beleaua e că soia și cruciferele conțin o serie de compuși ce interferă cu absorbția iodului în tiroidă, lucru care poate să fie problematic în cazul celor ce suferă de hipotiroidism. În continuare, aș vrea să las perechile de alimente deoparte și să discut despre combinațiile dintre alimente și medicamente care nu merg bine împreună. Acesta este un subiect important care merită un clip propriu, dar pe care aș vrea să-l abordăm și astăzi. Prima astfel de interacție este între unele antibiotice și lactate. Problema aici este că antibioticele pot forma complexe cu calciu, lucru care reduce absorbția lor. Evitați deci produsele lactate cu 2 ore înainte și după administrarea antibioticului. Apoi, nu se combină grefurile cu medicamentele, în special cu statinele, imunosupresoarele, unele antihistaminice și chiar unele antidepresive. Grapefruitul inhibă enzimele intestinale și hepatice care metabolizează aceste medicamente, crescând concentrația lor în sânge. Evitați deci complet greful și sucul de grapefruit în timpul tratamentului cu aceste medicamente și întrebați-vă farmacistul despre interacțiunile lui cu alte substanțe. Iar a treia categorie cu probleme sunt legumele cu frunze verzi și anticoagulantele. Legumele cu frunze verzi ca spanacul, kale, brocoli sau salata verde conțin cantități mari de vitamina K, vitamină ce funcționează exact pe dos față de anticoagulante. E drept, nu putem nici complet fără vitamina K, așa că, într-o astfel de situație, trebuie să vă întrebați medicul ce aveți voie să mâncați și în ce cantități. Și în final, aș vrea să mai discutăm un mit, unul care susține că n-ai voie să combini apa și mâncarea pentru că o să ți se dilueze sucurile gastrice și nu o să mai poți digera alimentele, de ajuns să te întrebi dacă mai ai voie să mănânci măcar o ciorbă. Mai țineți minte ce vă spuneam mai devreme că se întâmplă în stomac? Alimentele se transformă într-o pastă semilichidă, iar pentru acest lucru e nevoie de apă. Excesul de apă nu rămâne în stomac ca să piardă și el vremea cu niște prieteni, la o vorbă, la o bârfă. El părăsește rapid incinta, fiind trimis în intestinul subțire. În plus, enzimele digestive funcționează excelent într-un mediu apus, sucul digestiv fiind de altfel 90% apă. Deci puteți să mâncați liniștit supe și ciorbe, nu o să vă creeze nicio problemă cu digestia. Și acum, concluzii.
Există o mulțime de legende despre alimentul X care nu trebuie combinat cu alimentul Y pentru că se va întâmpla ceva rău. Vasta majoritatea acestor afirmații au o valoare științifică cu mi-a tăiat calea o pisică neagră și în aceeași zi m-am lovit la degetul mic de la picior în colțul de la pat, deci pisica neagră aduce ghinion. Din păcate, multe dintre ele ajung chiar să facă rău, descurajând consumul de fructe, de apă sau obligând la diete foarte restrictive, disociate, în care ajungi să faci adevărate acrobații ca să poți să separi nutrienții după cerințele lor, deși de-a lungul istoriei omenirii noi n-am mâncat niciodată disociat și nici nu avem vreo dovadă științifică a beneficiilor clamate de susținătorii lor. Alimentele consumate împreună mai degrabă se ajută unele pe altele, cum ar fi carbohidrații care ajută proteinele să intre în mușchi și furnizează energia necesară pentru repararea țesutului muscular. Sau fibrele care încetinesc digestia, reglează glicemia și ajută la eliminarea unor toxine și a colesterolului. Singurele probleme care ne pot îngrijora sunt cele ale antinutrienților din unele vegetale nepreparate corect și consumate într-o dietă restrictivă, care pot duce la o scădere a biodisponibilității unor minerale ca fierul sau calciul, a goitrogenilor din crucifere și soia care pot interfera cu absorbția iodului în tiroidă și a unor alimente care din diverse motive scad absorbția sau eficiența medicamentelor. Acestea fiind spuse, am ajuns la final. Dacă ați rezistat până aici, mai am o mare rugăminte la voi. Să-mi lăsați o opinie în comentarii și să apăsați pe butonul de like sau pe cel de subscribe. Acest mic gest al vostru mă motivează pe mine să fac mai multe clipuri ca acesta. Iar dacă vreți să susțineți acest proiect, cel mai bun lucru pe care puteți să-l faceți este să deveniți membri ai canalului. Eu sunt Ioan și până data viitoare, aveți grijă de voi și de sănătatea voastră.